ce face și ăsta este al doilea episod din seria noastră de car parking. Și da, acum vedeți că mașina asta a fost tunată de mine, o să vă arăt setările. Acum, uite, dați aici la garaj, intrați aici acolo la o cheie și dați aici, nu la motor, nici la rotiție, dați aici suspension și să mergeți acum pe jocul vostru, să faceți motorii, am făcut eu acum și o să vă arăt și la roți. Alea sunt și la roți, o să vă arăt și culoarea și geamurile. Dar hai acum să începem episodul. Eu normal că nu o să iau mașina asta pentru că e prea frumoasă și în plus că am făcut-o prea bine. O să iau așa o mașină la mișto. Cred că o să-mi iau un Ferrari. Îl face și de poliție. Îi facem aici un mic tuning pe față. Îmi cer scuze că n-am rămas cu mașina aia, dar nu puteam, pentru că, da, am o să ne jucăm și roleplay. N-am strâns 30 de like-uri, dar măcar o să fac episod. Am strâns măcar destule pentru un episod. Un like înseamnă un episod. Vă rog să nu mai ieșiți din casă, pentru că acest lucru e foarte rău și puteți să vă îmbolnăviți. Și mama voastră și nu o să fie fericită mama voastră pentru că v-ați îmbolnăvit. Sigur. Am să fac și dotările. Uite să vă arăt ce fac eu aici. Eu o să fac, nu uitam cum e ăsta, pentru că eu nu am nevoie să fac alte dotări. O să o las jos și față și spate. Nu chiar așa de greu. Cred că atât ajunge. Un pic, cred că așa e foarte bine. Și aici la fel. Și cred că astea au fost și dotările care le-am făcut. Uite cum arată mașina, eu zic că e destul de... arată destul de bine, eu zic. Acum hai să îi punem și culoarea. Mie îmi place foarte mult verdele. Nu o să pun, cred că o să pun un galben. Cred că este galben, nu văd bine pentru că am lumina tare la telefon. Am mai să punem și de-astea. Da. Îi punem un spoiler, dar să fie destul de mare. Îi punem astea trebuie neapărat. Nu știu. Hai să-i pun. Pentru că avem 42 de milioane. Bă, eu cred că am făcut mașina asta destul de șmecheră. Acum hai să facem și geamurile, eu zic. O să fac aceeași, să fac negru. Asta. De nu sunt alb. Trebuie să umblu de aici, da. Să fac negre, arată foarte mult. Să fac un pic galbene. Dar nu văd. Arată bine. Liniștiți-vă că o să vedeți prin interior. Și asta a fost mașina. Arată foarte bine. Nu arată cu sirena. Am mai să vedem. Să ne pună și pe un server. Dacă se poate. O să așteptăm un pic. O să închid un pic până o să ni se facă serverul. Gata, asta a fost și serverul. Am așteptat
vreo 5 minute. Hai să ne uităm și pe hartă. Văd că lumea s-a dus la târg. Am învățat harta să nu stau atât de mult. Să vă spun să stau pe hartă. Azi o să ne ducem și la... Aoleo, hai că avem noroc acest episod. Azi mai măcar nu văd pe volanul ăla. Aoleo. Vedem și băieții aici atunate. Aoleo, Nenică, haide, Nenică. Hai că ne-am ciocnit. Aoleo, hai că nu mai văd nimic. Îmi pare burist. Mergem și noi le regulamentăm. Hei, bă, ce-ai făcut? Nu mai ai benzină? Cred că mai are, cred că a pus acolo. Hai să ne ducem și noi în târg, că văd că toată lumea e acolo. Și vă dați seama. Uite, cum v-am zis, că vedem prin geamuri. Geamurile sunt galbene. Și vedem prin ele. Vedeți? O să intrăm în târg. Aoleo, aici înainte mă bușeam de fiecare perete aici. Înainte să învăț și să conduc. Hai să ne parcăm și noi mașina. Dai seama că nu o să o parchez fix pe linie. Cum să ne de mașină? Pe o linie. Ne-am închis și mașina. Văd că oamenii ăștia, vezi că are mașina la fel ca a mea, cred. Hai să ne uităm prin spate pe aici. Aoleu, avem aceeași mașină. Îți dai seama? Salut! Cred că nu a auzit și îți dai seama că eu nu sunt. Hai să stăm, gata. Gata, hai să stăm. Nu mai pot să stau așa cu camera, îmi cer scuze pentru că o stau cu camera. Pot pentru că interiorul ăla pot bine, nu știu de ce nu pot să stau. Aveam roțile alea care le-am pus. Aoleu, nu s-a făcut roțile cum le-am făcut. Aoleu, îmi cer scuze. O să pun acum un pic pauză să-mi fac roțile alea. Dați, că trebuie să le fac neapărat. Gata, mi-a pus și roțile. Ia. Ba, pare, mie mi-a arătat că le aveam puse, dar în joc nu era puse. Cred că, nu știu, a pățit ceva jocul atunci. Cred că am băgat prea mulți bani în mașina asta. Cred că a costat destul de mult. Și am încercat să fac comentariile care mi-au pus. Hai să facem și un facem pic. Am avut ceva probleme, a trebuit să mănânc și am oprit episodul acesta și de-aia nu sunt în locul care era acum câteva minute. Pentru mine a fost una de oră, dar pentru voi 5 secunde. Sau 2 secunde pentru voi. La mine a durat mult. Ce mă, 10 milioane? Eu, dacă citiți, vrea să vândă cineva o mașină
Căci că să dea... Da, ăsta e. Frate, asta e mașină care o are toată lumea. E prima mașină aproape. Din car parking, am înțeleg că vrei să faci bani, dar nu poți așa de ușor. Hai că vinzi o mașină și faci 10 milioane. Nu e așa de ușor. Să vinzi o mașină pe 10 milioane. Și în plus că văd că nu e nici de poliție. Tu să plătești tu poliția. Dacă zice cineva că vând o mașină de poliție, voi să nu credeți dacă nu vă uitați deasupra la mașină. Să nu luați țepe de-astea. Am înțeles, frate, că oamenii din 2020 sunt atât de răi, dar nici chiar așa, adică să-ți ia mașinile. Când am închis episodul, a venit cine... Uite, vedeți? Stai să vă arăt ceva acum. Vedeți cum îmi fură ei mașinile? Când mă dau jos, îi se pune direct la volan. Aici e cineva, dar nu se vede. Frate, am înțeles că am mașină care arată frumos, dar nici chiar așa să mă nebunești. Asta luăm altă mașină foarte, foarte urâtă, că văd că ăștia nu se țin și vrea să-mi fură mașina. Fii atent. Asta a fost prima mea mașină care am încercat să fac de drift. Ai groasnic. Și în plus că nu arată așa mașina, credeți-mă. Așa arată mașina. Arată foarte, foarte dezordonat. Vreau să fac și mașina asta la loc, pentru că cred că am făcut cea mai ciudată mașină. Am făcut-o de căcat, nu cea mai ciudată. Am înțeles, frate? Deloc. Aoleu, nu merge. Roțile un pic. Aoleu, cred că fac aici mare. Ce-s? Așa, mă. Aș prefera să fie înăuntru aceste roți. Nu știu, cred că le-aș pune pe astea așa. Hai să ne uităm la altă mașină, pentru că văd că e foarte greu să ții aceste... Vedeți cum arată? În niciun caz nu o să arate așa. Și cred că o să dezinstalez jocul. Mai să luăm o altă mașină să vedem care am tunat-o. Voi nu știți de mașina dacă am tunat-o. E și foarte bine la tuning. Cred că era un... cred că nici nu o găsesc. Uite, am acest Lamborghini care am făcut noi. Ne uităm și noi aici pe aici. Deci asta e maxim. La jumate. Ăsta e și unul aici. Bine, acum știu și eu cum să-mi fac bogatul, pentru că era foarte greu să-l fac așa. Adică, da, era foarte greu să-l fac fără să știu eu chestiile astea. Și plus că e foarte greu să reții toate astea de o le rețin. Hai să vedem. Aici așa. Era cam așa. Nu chiar așa. Vă dați seama că mașina e și băgată în interior. Mașina era așa băgată, deci așa o să fac și eu momentan. Și o să le fac așa. Și o să încerc să fac cumva mașina asta, pentru că am făcut-o groasnică. O să dați seama cât costă acesta.
acest Bugatti. Și noi, că nu putem așa. Să mă fac așa. Văd ce fac la mașina asta, că mi-e frică să... Nu înțeleg nimica. Bine, o să lăsăm așa mașina asta. Așa. Mă, ce fel de drifturi acest? Cred că da, de dar nu știu. Să știu ce plan de mașina asta. Da, o să l-am Bugatti și o să-l pun în niciun caz. Adică, uitați-vă cum arată, cred că o să niște joc. Dar hai să facem întâi. Vreau să-mi iau mașina mea preferată, să vedeți cum o să vrea toată lumea să se suie în mașina asta. Nu știu dacă ați văzut-o, cred că nu o dată pe episod. Deci toată lumea o să se urce în mașina mea. Fetele neapărat o să se urce. Știi cum se zice? Când ai o mașină blană, fetele merg ca pe roate. Și sper și să mă aud. Asta a fost ultima mea. Bine, stați un pic. Vrei să te duc undeva? Vrei să te duc? Mamă, ești că când am zis te duc la târg? Nu te aud. La târg apare, cred că... Dăm și noi semnal. Asta e banda mea, nu înțelege. Trebuie să duc pe ăsta aici. Uite o mașină albastră, vin încoa. Uite și-a găsit și gata. Hai băiatul. Hai, mașina asta e gata. Ăștia, mă, ce caută acolo? Stați un pic. O să opresc. Gata, am făcut și problemele. Ăla zice, du-mă la mec. Toată lumea e la mec când zice cineva. Du-mă la mec. Nu știu dacă știți ceva după TikTok. Du-mă la mec. Era o fată și zice, nu, du-mă la mec. Și zice
la mec nu spun de 2 ori. De exemplu, pe acel TikTok m-am amuzat foarte rău. Foarte, nu știu, un pic. Nu știu. Nu pot să vă zic acel cuvânt, cred că sunteți prea mici. Stați un pic. Gata, am revenit. Toată numai la mec când zice. Du-mă la mec. La Mac. Toată lumea s-a dus la Mac. McDonald's. Sau Mac. Știți, floarea Mac? Nu știu de ce are hack-ul ăla. Nu pot să zic, pentru că după aia YouTube îi șterge videoclip. Nu știu dacă se uite cineva și încă mai se uite la acest videoclip pentru că de 20 de minute. Nu știu dacă o să fac de un live. N-am ținut atât de mult videoclip în viața mea. Cred că mâine o să fac un live. O să stau și o să încerc să donez toate mașinile și am. Cred că dacă vreți să știți unde e chat-ul e aici. Puteți să citiți acum chat. Vă las aici că am timp destul. Cred că ați citit. Mă, dacă am mașini tari, nu trebuie. Ăla are un SG, parcă. M-am obișnuit cu SG-ul din CSGO. E o, nu știu, un joc. Cred că niciun copil, cred că orice copil a auzit de CSGO sau de GTA 5. N-are cum un copil să nu audă de GTA 5. Nu știți cât de mare e GTA 5 și cât aștepta să se încarce. Bă, să-mi vând F20. Îl vând pe 99 de milioane. Fiți atenți. Ce e seria BMW? BMW și 99 de milioane. Aoleu! 99 de milioane. Haideți, haide. Nu vrea nimeni. Poate are cineva bani să-mi ia asta, că fac aici chestii. Că mașina asta, eu sunt pe hack și mașina asta costă bani, vreo 14 euro. Sau 14 lei. Dar mașina asta e scumpă. Asta conducem din interior. Mâine o să facem un live. Păi, uite. Păi, un palmier, ia uite, camera. Și că Boss Florin, adică Boss Florin, așa te cheamă în realitate, așa te-a botezat, Boss Florin. Pe se vede că ești boss, mă, dacă scrii în chat Boss Florin. Hai să fim și noi, nu știu, mai elegant, să dăm și noi așa. Să dăm așa niște. Ia uite-mă la el, am ajuns să mă duc tocmai aici. Oricum mai sunt bine. Hai sunt foarte regal. Am dat și semnal, vedeți? Nimeni nu dă semnal ca mine, mă. Mai dăm. Dăm mai cu 70. Dar am turnat mașina și uite așa se duce. Adică 100 la oră, cred că numai 5 secunde am luat. Acum știu harta, o să știu pe unde să mă duc. Dacă nu știu. Aici. Omul că știu. Și mă, asta, n-am fost niciodată pe aici. Dar nu contează, noi dăm față, că așa suntem noi, în față. Așa ne cheamă pe noi, în față. Hai să facem și un plin, dacă rămânem fără... What the... Am văzut numai o chestie aia? Da. Acum hai să dăm și noi un
Bă, scuze, asta n-ați văzut nimic. Gata, o dăm de la început. N-ați auzit nici în spate nimic. Aoleu, nenică. Nu contează. Stați un pic, că am pierdut ceva. Nu mai știu bine. Nu pe aici, în niciun caz, trebuie... Uite aici. Cred că o să merg. Cred că așa. Mie nu mai așa, nu știu de ce. Hai să ne luăm job. Dacă toți suntem. Ia uite. Am câți bani am făcut. Și am făcut un biliard. Cred că acolo am 1 milion, nu știu cât. Aproape aveam 2 milioane. Sper că m-ați auzit. Dar nu știu pe unde trebuie să o iau. Pe aici. O iau pe aici. O luăm la mișto, nu știu. Și noi la mișto, așa. Noi suntem șmecheri și unul la mișto. Mă cheamă la mișto. Ia suntem pe infinitele ăla. Ni s-a stricat mașina, mă. Ia uite-ți. Stai că mă duc să-mi o repar. Haide, mă, ce lag am. Nu zi de nou. De oră și a zis mama să mănânc, atunci eram și măcar încercam să-mi aprind telefonul, dar nu mi-a mers. Deci, efectiv, nu mi-a mers. Uite, alelei. Deci nu mi-a mers telefonul. Vreau să fac crize, dar n-am făcut crize, mă credeți? Aolo, de ce mă lovesc eu de toți stâlpii acum? Deci era cel mai greu lucru să nu zici cuvinte urâte. De exemplu, cred că YouTube nu mă lasă să spun așa ceva. Dar știți voi ăștia mai mari, dacă le știți așa, dacă aveți voi măcar 5 ani, le știți pe toate. Credeți-mă. De exemplu, eu am 12 ani. Nu vă mint. Haoleu. Bă, uite, îmi crește un bor, bă. Nu credeam. Hai să vedem și noi așa un pic, să ne reparăm mașina. Hai să ridicăm și mașina, să vedem cât o prinde. Dacă știți ce vorbesc. Hai să mă dau jos un pic din mașină. Hai să coborâm și noi asta. Eu să sar. Mă pun și să sar în jocul ăsta, mă. Haoleu, scucim. Cine schimb? Haoleu. Ăsta vrea să iau o mașină crom. Hai să vedem cum arată. Poate o luăm. Am destui bani să luăm. Putem până în 47 de milioane am. Aveam 42 parcă. Deci avem buget acolo. De exemplu, eu vreau să fac bani, să-mi vând mașina asta pe 99 de milioane. Apare nu are nimeni bani ăștia. Păi eu n-am spoiler. Ce? N-am spoiler? Stai că pun acum. Spoiler și nu ți-ai dat seama din 3 milioane de chestii care ai tunat-o, Ianis. Dar nu știți, pe mine mă cheamă Ianis.
dat bani degeaba. 5 lei. Am 42 de milioane, ce trăi. Poate 5 lei pentru Dumnezeu, pentru cine? Doar și eu să știu. Hai să dăm în spate, frate. Vreau și eu încolo în spoilerul meu, că n-am ce să fac fără spoiler în jocul ăsta. Pun unul aici. Haoleu, Guci. Haoleu, Guci. Nu bag pe capul tău. Bine. Nu te o să fac. Nu. Haoleu. Ok. Nu X. Haoleu, nu merge să-i pun spoiler. Hai să ne luăm și altă mașină. Deci fac live. Jur. Haoleu, haoleu. Hai să ne luăm și noi așa o mașină de aia mai veche rău. Și pe ăsta arată super rău. De cea mai mașină din viața mea care am văzut-o. Băi, uite, scot aici că e, mă. Bă, cine vrea să-mi iau... Stați un pic. Gata. Ar trebui să fac ceva. Mai să ne găsim și mașină supremă. Care o vrem. Ăsta. Dar nu. Nici BMW-ul ăsta. Mai sunt deja la Lamborghini-uri. Pe ăsta l-am tunat? Nu. Haolo, ce genți. Nu vreau să le mai văd. Hai să vedem dacă putem să schimbăm roțile alea. Că, vedeți și voi cum arată. Aoleo, nu vreau roțile alea, te rog. Aoleo. Nu vreau să dau bani. Nu, mersi. Nu, mersi. Stați un pic. Cred că mi-am dat seama cum să pun spoiler. Cred că sunt cel mai deștept om care nu știe să pună un spoiler pe o mașină. Stați un pic că-i pun eu acum. Îi pun de toate, credeți-mă. Bă, ce fac eu aici? Eu vreau să-i pun spoiler. Spoiler? Ce se zice mai nou? Spoiler. Dar îl vreau. Înțeleg, frate. Dar punem, nu contează. Punem de toate. Acum văd și eu. Așa. Bă, ce-am făcut? Bă, ce-am făcut? Bă, ce-am făcut? Bă, scărți. Le bag pe cele mai... Le bag pe... Astea nu. Eu de ce șmecher arată, mă? Hai că mi-am făcut și mașină. Stai, cum arată spoilerul ăsta? Nu văd deloc. Iată. Bă, ce are în rota aia? Paul. E distrus tot. Mașina asta. Bravo asta. Am hai stopul. Nu știu de ce am. Atâta. Hai să băgăm niște chestii. Hai să vedem ce mai avem în a... Poți să schimb roți. Aoleu, visul meu să schimb roți la mașină. Îți dai seama că bag și eu niște de-alea Blanagon, pun de-astea, de 2 bani. Ce șmecher arată, pe astea le pun. Deci mașina asta e de nota 10, F90-ul ăsta. Și am zis că am eu pe aici o mașină
care am văzut-o. Asta e seria 5. Noi nu ne punem cu de-astea. Astea fug de nerup. Credeți-mă. Asta e M5. Nu contează. Nu știu ce mașină era. Acum hai să tunăm M5-ul ăsta. Mamă, cred că fac aici mare live. Aoleu, cred că nu o să se uite nimeni până aici. Dar să dați un like. Like și subscribe aici. Bă, să fac o voce de... Las că mi-am amintit de ceva acum. Nu mai bine nu făceam. Mai bine nu trebuia să spun de asta. E ceva bine că nici n-am spus despre ce am vrut să zic. Aoleu. Yes, vreau yes, turbo, yes, yes. Aoleu. Aoleu. Pe ăsta, mă, pe ăsta. Pe ăsta, mă. Aoleu, trebuie să bani. Aoleu, toate costă bani. Aoleu. Aoleu, Gucci. Aoleu, Gucci. Aoleu, Gucci. Aoleu. Aoleu, Gucci. Am face și noi mașinile astea. Dacă v-ați prins. Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu, ce faci aici? Aoleu, se culcă mașina aici. Aoleu, aoleu, aoleu. Oleu. Ce fac, mă? Așa o fac, mă. Fii atent. Asta o să fie cea mai tare, hai. Dai seama că nu o să las așa mașina asta. Nu chiar așa. Bă, așa o las. Bă, eu las așa, eu zic că arată destul de bine. Și o să o las așa jos. Așa mă duce pe mine capul. Credeți-mă că vreau să fac mașina asta să arate măcar decent. Au mașină. Am mai zis, schimbăm și roțile astea. Că ne bate în joc. Aoleu, ce m-am speriat. Aveam în spatele meu un hanorac și a căzut. Deci m-am speriat. Aoleu, uite cum arată cu roțile astea. Îți seama că nu o să le las roțile astea. Să bag unele mai blană, nici astea. Nu, dar mai găsesc roze la mașina asta. Că văd că sunt curățele astea. Și preține. Aoleu, nu mai găsesc roțile care le-am pus mai devreme. Cred că erau ultimele roți. Eram prin ultimele. Ia. Mamă, arată Suprim. Am făcut mașina Supreme. Porque le-am pus pe asta noi. Aoleu. Bă, nu, astea le-am pus 100%. Facem culoare. O fac neagră. Neagră? Nu, asta e pe parcă e negru. Vișniu. Jur. Eu dăm pe aici. Aoleu, nu știu că s-a întâmplat din nou. Băi, cred că mai fi. Cred că ăsta a fost și episodul. Eu am fost Ianis și ne vedem data viitoare. Pa, pa!